Bună, Andreea, spune-ne care este trendul pe care l-ai adoptat deja în această toamnă. Întotdeauna trebuie să fie ceva care mă caracterizează, ceva în care mă simt bine, dar un must ar trebui să fie tocurile. Și știi de ce? Pentru că toată viața mea am fost complexată de înălțime și atunci de fiecare dată când prind ocazia, îți spun sincer că mă urc pe tocuri. E avantajul meu. Acum că e comod, că e incomod, slavă cerului că sunt fetiță, sunt femeie, îmi permit cât mai mult tocuri, din plin. Ce piesă vestimentară sau accesoriu se află în acest moment în lista ta de must have? Bună asta. Vrei să fiu sinceră? Nu știu. Vrei să-ți spun de ce? Pentru că nu suport shoppingul. Sunt una dintre acele femei căreia nu-i place să meargă în magazine, căreia nu-i place să petreacă ore în șir căutând și probând lucruri. Mă simt extrem de norocoasă pentru că am descoperit un om care, înainte de toate, mi-e prieten și abia apoi mi-este stilistă, o persoană cu care am o chimie extraordinară, care efectiv simte ce-mi place, ce mă face să mă simt confortabil și atunci când vine vorba de cumpărături, Anda Crăpătureanu este cea care poate să cumpere orice pentru că mă cunoaște, știe ce mă reprezintă, știe ce mă caracterizează și cam asta e, foarte simplu. În ce ținută simți că ai cea mai mare încredere în tine? N-aș putea să-ți spun concret. Preferabil rochițe, de ce nu? Cele care îmi dau posibilitatea de a fi eu, indiferent de dress code, indiferent de momentul zilei, sunt cele care mă lasă să am atitudine, mă lasă să fiu eu. Ce faci cu hainele pe care nu le mai porți? Le dau, le ofer. În primul rând, mama predă la o școală cu copii cu nevoi speciale și atunci mare parte a hăinuțelor mele care pot fi purtate de ei. După cum vezi, înălțimea, greutatea mă ajută, merg cu toată inima și cu tot dragul la ei.